În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cu curgerile lacrimilor tale ai lucrat pustiul cel neroditor și cu suspinurile cele dintr-o adânc ai făcut ostenelile tale sutit roditoare și te-ai făcut luminător lumii, strălucind cu minunile Hariton, Părintele nostru. Roagă-te lui Hristos Dumnezeu ca să mântuiască sufletele noastre. Sfinte cuvioase Părinte Hariton, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu arma crucii cea purtătoare de viață, înotând în adâncul mării celei pătimitoare, pe vicleanul faraon cel înțelegător, cu dumnezească putere l-ai înecat fericite. Sfinte cuvioase Părinte Hariton, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Din pruncie Domnului fiind făgăduit, înaintea divanului păgânesc fericite, cu dumnezeiască înțelepciune, pe Hristos l-ai propovăduit și ca Moise ai surpat rufiile celor împotrivă luptători. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Egiptul înșelăciunii părăsind, cuvioase Hariton, și locuitor pustiului făcându-te, curat ai vorbit cu cel curat și ai primit moștenirea cea cerească. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Fără de sămânță, cu voința Tatălui, de la Dumnezeescul Duh, pe Fiul lui Dumnezeu ai zămislit și cu trup l-ai născut, pe cel din Tatăl fără de mamă și pentru noi din tine fără tată. Deschide voi gura mea și se va umplea de Duhul și cuvânt răspunde voi împărătesei Maice și mă voi arăta luminând prăznuind și voi cânta minunile ei bucurându-mă. Sfinte cuvioase Părinte Hariton, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Se veselește de tine duhovnicește turma cea cuvântătoare a ucenicilor tăi cuvioase, împărtășindu-se de lumina ta. Sfinte cuvioase Părinte Hariton, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Gândul cel trupesc, ca pe un pricinuitor al vrăjmășiei împotriva lui Dumnezeu, l-ai supus Duhului vieții, cuvioase Hariton. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Surpat ai ca David, cu toată arma Duhului, puterea cea înțelegătoare a lui Goliat, cel de altă seminție, cuvioase Hariton. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, numai tu singură te-ai făcut celor de pe pământ pricinuitoare a bunătăților, celor mai presus de fire. Pentru aceasta grăim către tine, bucură-te, Maica lui Dumnezeu. Pe-ai tăi cântăreți, născătoare de Dumnezeu, izvorul cel viu și îndestulat, care s-au împreunat ceată duhovnicească, întărește într-o dumnezească mărirea ta, cununilor măririi, învrednicindu-i. Sfinte cuvioase Părinte Hariton, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Prin ostenelile înfrânării, omorând dezmierdările cele ce te chinuiau, după cuvință ai fost îmbrăcat cu omorâre purtătoare de viață, mai înainte de sfârșitul tău, Sfinte Hariton. Sfinte cuvioase Părinte Hariton, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Grijile lumești, cele ce sugrumă roada sufletului, cu înțeleaptă purtare de grijă ca pe niște spinle ars, fericite Hariton. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, încununatul te-au pe tine darurile, cum ucenicească cununa împărăției lui Hristos, Sfinte Hariton, căci ai stins beția înșelăciunii fericite. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Nașterea ta de negreiță arătat, născătoare de Dumnezeu, singură curată și binecuvântată, pentru aceasta căzând către tine grăim, bucură-te! Sfatul cel neurmat și dumnezeesc al întrupării tale, cele de sus, cele din fecioară, prorocul Avacum, avându-l în minte, a strigat, slavă puterii tale, Doamne! Sfinte cuvioase Părinte Hariton, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Tu cuvioase,
cu adevărat ai arătat neîntinată oglindă a luminii strălucirii celei de sus, prea fericite Hariton, sfinte cuvioase Părinte Hariton, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Tu cuvioase, cu îndoite daruri strălucești, căci cu rănile chinurilor și cu durerile sihăstriei te-ai luminat în dreapta credință. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Tu cuvioase din pruncie, căutând înțelepciunea cea dumnezească, te-ai arătat doctor al sufletelor, prea fericite Hariton. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, pe tine, armă nebiruită asupra vrăjmașilor, te punem înainte, pe tine ancoră și nădejdea mântuirii noastre te avem, mireasa lui Dumnezeu. Spăimântate sau toate de dumnezească mărirea ta, că tu, fecioară neispitită de nuntă, ai avut în pântece pe Dumnezeu, cel peste toate, și ai născut pe Fiul cel fără de ani, cel ce dăruiește pace tuturor celor ce te laudă pe tine. Sfinte cuvioase Părinte Hariton, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Nu pe nisip, ci pe Hristos temei punând, ai zidit, Părinte, deasupra fapta bună, cea mai cinstită decât aurul, și te-ai făcut lăcaș al preasfintei trăimi. Sfinte cuvioase Părinte Hariton, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Organ al răutății se cunoaște a fi șarpele, dar fiind biruit de faptele tale cele bune, de Dumnezeu purtătorule sfinte Hariton, dreapta pronie răsplătește celor nedrepți. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, nimic nu te-a despărțit pe tine de dragostea lui Hristos, nici trupul cel chinuit, nici hotărârea morții cea îngrozitoare, ca pe unul ce te desfătai în lauda lui Dumnezeu prea fericite. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, o minune mai nouă decât toate minunile, că Fecioara, fără ispită bărbătească, zămislind în pântece pe Cel ce cuprinde toate, nestrâmtorat l-a încăput. Înțelepții de Dumnezeu, care faceți acest praznic dumnezeesc și cu totul cinstit al Maicii lui Dumnezeu, veniți să batem din palme slăvind pe Dumnezeu, Cel ce s-a născut din trânsă. Pe nevoitorul dreptei credințe și pe răvnitorul adevărului, astăzi, toți credincioșii cu cântări și cu laude să-L mărim, pe Sfântul Hariton, păstorul și dascălul și luminătorul cel preacuvios al lumii, căci se roagă Domnului pentru noi toți. Sfinte cuvioase Părinte Hariton, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Asemănându-te tinerilor lui Avram, celor din cuptor, cu râvna dreptei credințe, ai călcat dogma păgânească de Dumnezeu purtătorule cântând, binecuvântat ești Dumnezeul meu și Domnul. Sfinte cuvioase Părinte Hariton, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Pe tine, Cel ce erai în arsurile ispitelor, ca într-un cuptor dumnezeiescul dar, Cel dătător de viață, din cer te-a cercetat, cuvioase, Cel ce cântai, binecuvântat ești Dumnezeul meu și Domnul. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ca unul ce erai rănit de dumnezeiasca dragostea preasfintei trăimi, aceleia i-ai zidit lăcașuri în tocmai la număr, care duhovnicește cânta, binecuvântat ești în biserica măririi tale, Doamne. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Bucură-te, născătoare de Dumnezeu, ceea ce ești sfinții lăcași dumnezeiesc al celui preanalt, căci prin tine s-a dat bucuria celor ce cântă, binecuvântată ești tu între femei, prea curată stăpână. N-au slujit făpturii înțelepții lui Dumnezeu, fără numai făcătorului, ci groaza focului bărbătește călcând-o, se bucurau cântând, prea lăudate, Dumnezeul părinților și Doamne, bine ești cuvântat. Sfinte cuvioase Părinte Hariton, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fiind ars la piept fără de dreptate, prea cuvioase Părinte Hariton, ai ars înșelăciunea, iar tu nears ai rămas prin lucrarea Dumnezeescului Duh, și ai îndemnat spre dreapta credință pe popoare să cânte, binecuvântați toate lucrurile Domnului pe Domnul.
Sfinte cuvioase Părinte Hariton, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Dezbrăcându-te de omul cel vechi, cu adevărat ai îmbrăcat în Hristos și cu rănile mucenicești ai biruit pe țiitorul întunericului, cu veselie cântând, binecuvântați toate lucrurile Domnului pe Domnul. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul. Făcându-te cu adevărat ucenic Sfântului Pavel, ai urmat urmele lui cuvioasă Hariton și te-ai arătat îndreptător călugărilor, făcându-te îndemnător faptei bune, tuturor celor ce cântă, binecuvântați toate lucrurile Domnului pe Domnul. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Fecioară preacurată, numai Tu în toate neamurile te-ai arătat Maica lui Dumnezeu, Tu te-ai făcut lăcaș dumnezeirii, ceea ce ești cu totul fără prihană, rămânând nearsă de focul luminii celei neapropiate. Pentru aceasta toți pe Tine te binecuvântăm, Marie, a lui Dumnezeu mireasă. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului cântându-i și preanălțându-l pe dânsul întru toți vecii. Pe tinerii cei binecredincioși în cuptor, nașterea născătoare de Dumnezeu a mântuit, atunci fiind închipuită era cumplinită, pe toată lumea ridică să scânte ție. Pe Domnul lucrurile lăudați-L și îl preanălțați întru toți vecii. Sfinte cuvioase Părinte Hariton, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Nici mormântul cel pricinuitor de uitare n-a putut să acopere faptele Tale cele bune, cuvioase Hariton, căci pomenirea Ta cea veșnică a strălucit ca soarele, pe care după vrenicii o mărim. Sfinte cuvioase Părinte Hariton, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Săvârșind duhovnicește pomenirea cea de peste ani, să râvnim prin fapte bune purtătorului de Dumnezeu, Sfântului Hariton, și cu dânsul să cântăm, pe Tine te mărim, întreit Sfinte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, toți credincioșii să ne închinăm unimii dumnezeștii ființe și treimii fețelor, în ipostasuri neamestecate, cele întocmai puternice și întocmai cinstite, pe care bine vestind-o, o mărim. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Bucură-te și te veselește, mireasa Marelui Împărat, ceea ce limpede privești la frumusețea mirelui tău, care strălucește mai mult decât aurul și mai mult decât lumina soarelui. Tot neamul pământesc să salte cu Duhul fiind luminat și să prăznuiască firea minților celor fără de trup, cinstind sfânta prăznuirea Maicii lui Dumnezeu și să strige, bucură-te prea fericită, născătoare de Dumnezeu curată, pururea fecioară. Cu cuvinte ai împodobit Biserica lui Hristos, cu fapte ai cinstit pe cea după chipul lui Dumnezeu, fericite Hariton, căci înțelepciunea cea din tine a strălucit în lume, strălucind prin credință darurile tămăduirilor. Pentru aceasta cu dragoste prăznuim sfântă pomenirea ta. Fecioară preacurată, ceea ce ai născut pe Dumnezeu, cel mai presus de ființă, împreună cu cuvioșii roagă-L neîncetat, iertare de greșeli și îndreptare vieții, mai înainte de sfârșit să ne dea nouă, celor ce cu credință și cu dragoste după datorie, te lăudăm pe tine, ceea ce singură ești, prea lăudată. Pentru rugăciunile Sfântului Cuvios Hariton Mărturisitorul, Doamne, Iisuse Hristoase, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.